Acești copăcei, noi am sădit în 2016 seminarul lui Gusman Melibaev împreună cu el din sămânță în teren deschis. Interesant că ei au crescut fără careva îngrijire, fără udeală, fără prășire, în cele mai complicate condiții a secetelor moldovenești. Sigur că s-au prins mai puțin de jumătate, dar oricum rezultat este, ceea ce ne bucură foarte mult. Deci la plantare s-a pus numai nuca, sămânța și micoriză, nimic altceva. Noi am plantat în toamna, noiembrie 2016. Și astăzi suntem în sfârșitul august 2019. Deci concluzie, chiar și în clima secetoasă a Republicii Moldova, plantarea din sămânță are sens, mai ales acolo unde avem suprafețe mai întinse și nu e mare problemă dacă se prinde numai o parte din tranșe. Deci fără udeală, fără careva îngrijire, fără în cele mai firești condiții, copăcei, iată, nucușori, acolo nuc, încă una aici, s-a uscat, o dat din de jos iarăși. Sunt câțiva stejerei, salcâm, nuc negru, nuc comun. Poftim. Iată ei cresc. Mă bucur această experiență. Deci am plantat doar sămânța, micoriză și câte o căldare de apă atunci ce le-am turnat. Vreo 10 ani aici deja poate să fie pădurice. Simpatică.